E duminică seara, suntem în Batumi, e ultima seară în Batumi. Mâine dimineață o să luăm trenul spre Kutaisi și vrem să împărtășim cu voi impresiile noastre după 2 săptămâni în Batumi. În care să-ți faci vacanța, pentru că ai ce să faci. Dacă vii pentru plajă, trebuie să iei în considerare faptul că plaja e cu pietre și trebuie să mergi la 10-20 de kilometri cu mașina sau tren, autobuz, pentru că sunt variante ca să ajungi la plajă cu nisip. Plus că se construiește foarte mult și atunci plaja nu e chiar o plajă unde să zici că te relaxezi, că stai și te relaxezi tot timpul. Da, pentru că se mai aude un flex, o bord mașină, ceva. Macara uriașă și plajele care sunt la 20-30 de km, nefiind sezon, nu erau foarte îngrijite și curate și amenajate. Opțiuni de cazare sunt foarte multe și nu sunt scumpe, între 100 și 200 de lei pe noapte, condiții foarte bune și sunt și hoteluri foarte luxoase. Dar asta pentru că sunt multe cazinouri și cumva pentru elita jocurilor de noroc. E un mix așa de clădiri futuriste cu blocuri comuniste și clădiri istorice. Deci din punctul ăsta de vedere le are pe toate. Cumva nu te simți nici într-un oraș vechi, nici într-un oraș nou. Da, dar e un fel de oraș care trece de la dar nu o trece. fază la alta, așa mi se pare. Dar nu trece, pentru că blocurile rămân așa. Blocurile vechi dintre astea noi nu sunt refăcute. Cumva astea mari le acoperă așa pur și simplu. Oamenii de acolo nu mai au lumină, nu mai au soare. Sunt și case între blocurile astea uriașe și nu simți viața locală așa, cel puțin în partea asta nouă a orașului. Și cum umblăm noi foarte mult pe jos, ajungem și în părțile mai puțin turistice. Chiar când am fost la târgul de turism, atunci am ajuns într-o parte mai locală, unde turiști nu prea ajung și acolo cumva se simte că e un oraș în Georgia, un oraș care într-o țară fostă comunistă, care până în 2008 nu prea avea neapărat așa o dezvoltare. Asta se vede așa și la clădiri și la magazine și oamenii cumva. Nu mai vezi aceiași oameni care sunt pe plajă, plini de voie bună, care zâmbesc, care sunt cumva în vacanță sau care au un nivel de trai foarte ridicat. Acolo cumva lumea e mult mai apăsată așa de problemele vieții de zi cu zi. Balcoanele de acolo cred că sunt balcoane improvizate, așa mi se pare, nu? Parcă ar fi tablă. Da, și tot blocul e aproape acoperit cu tablă, că e foarte multă umiditate, acolo în colț se vede în partea stângă, acolo, că nu e tablă și pereții scorojiți așa, că e foarte multă umiditate și cred că au și multă igrasie, că și când am căutat cazare am văzut că scria că mare atenție când îți iei bloc cazare în Batumi să nu fie cu mucigai. Climatul e subtropical umed și atunci am văzut și noi în primele zile, era foarte mare umiditate și oamenii cred că nu mai găsesc alt material care să facă față umidității, da, cu tablă. să izoleze, da. Sunt și multe case care sunt izolate cu tablă. Arată un pic cam ciudat, dar da. Oamenii n-au altă variantă. Uite cum e și blocul aici în față. Jumate e scorojit și restul sus e cu tablă. Și traficul din Batumi, care, Doamne ferește, aici e lejer, da. Ne-am dat seama că în supermarketuri
sunt prețurile foarte mari, e ca în vestul Europei și dacă vrei să găsești prețuri mai ieftine, pentru că la început eram foarte contrariat, știam că salariul lor e asemănător sau chiar mai mic cu cel din România și ne gândeam cum supraviețuiesc ei cu prețurile astea. Sunt într-adevăr magazine din astea de cartier sau piața unde prețurile sunt mult mai mici și la jumătate față de supermarketuri. Așa că dacă vrei să găsești prețuri mici, trebuie să mergi acolo unde își fac și localnicii cumpărăturile. Pentru că în supermarketuri sunt doar străini, nu prea îi vezi pe ei. În general sunt foarte multe prețuri din import și atunci produse din astea care se găsesc cam peste tot, Danone sau, nu știu, Nestlé sau Cola. Transportul public e foarte ieftin, asta v-am zis. Da, au o rețea bună de transport în comun. Sunt autobuze din astea, ca aproape în orice oraș, și microbuzele lor, marșrutca. Marșrutca, da. Da, doar că pe microbuze foarte multe ori scrie doar în limba lor. Da, cu caractere georgiene. La Centru Info sunt mai multe centre info în Batumi, deci ei chiar stau bine la capitolul ăsta. La Centru Info găsiți harta orașului care are și transportul public și o să vedeți exact liniile de transport. Da, pentru că pe internet nu găsești mersul autobuzelor. De exemplu, în Turcia, când eram, tot timpul, dacă ajungeam într-un oraș mare, găseam autobuzele lor locale, unde merg, la ce oră, interval, tot. Aici nu sunt. Da, nu prea găsești online toate informațiile astea. În autobuze se plătește cu cardul lor de transport care se cumpără de la magazine și se încarcă de la niște tonomate care sunt cam peste tot. Sunt multe spații din astea de coworking. Oricum, cred că în toată Georgia sunt foarte mulți expați pentru că nu e nevoie de viză, poți să stai un an de zile, dar credem că vin cu jobul lor remote aici. Nu cred că își găsesc neapărat de lucru aici. Există spații verzi, sunt parcuri, toată faleza e așa amenajată ca un parc. E o zonă pietonală, sunt locuri în care să joci biliard și tenis gratuit, sunt biciclete de închiriat, trotinete. E un oraș așa viu, tânăr, adică sunt foarte mulți tineri și un mix de naționalități. Într-adevăr, predomină ruși, ucrainieni, că ni se pare că auzim doar rusă pe stradă. Pe total, așa, experiența în Batumi a fost drăguță. Ne-am simțit bine, doar că nu pot să zic că aș sta aici la mare sau să locuiesc aici foarte mult. Plaja nu se compară cu cei în Turcia, dar nu neapărat că sunt pietre sau că e foarte lată și foarte aglomerată sau foarte lungă, dar așa cumva aspectul ăla de oraș comunist, adică cu jocuri de... Da, sunt tot felul de tiribombe și la asta te referi? Da, tot felul da, de... Da. Cum erau și în România în anii 90, 95, 2000 cel târziu. Și traficul la ore de vârf sau în timpul săptămânii e foarte nasol, complicat, aglomerat. Se stă în trafic foarte mult. Ne vedem de la etajul 17 cum se stă stau mașinile acolo în trafic și se claxonează și... Și se tot bagă în depășiri, în intersecție, ne distrăm când vedem... Ne distrăm când nu vrem să trecem, Da, ne enervăm. De cele mai multe mașini avariate aici le-am văzut. Mai multe ca în Egipt. Da. Traversăm? Ne băgăm cu curaj? Uite, opa. Da, păi aici e care pe care. Cred că iau reguli de circulație, că sunt Da, semne. dar nu trebuie să dai prioritate. Bă, da, că ăsta aici e că în spate are celia de trecere, dacă nu mă înșel, în spatele, da. Uite. Ce trebuie să stea la stop, da? Nu, e încet, ea. Dar pentru că traficul lejer, să fie zi de... Că vine autobuzul. Uite și ăsta ce viteză are, frățică. Nu te boss, că vine cu viteză. Să mergem încolo?
Uite cum arată și blocul ăsta cu o grămadă de table pe el și așa. Deci că a fost neterminat și după aia s-a mutat în el. Păi da, că uite, acolo e zone unde au numai bolțari. Uite, vezi cum e tabla acolo. Și asta îmi place foarte mult, cum parchează așa, vezi? Mai Așa mult bagă. încurcă. Da, da, deci sunt 2 benzi și jumătate de bani de ocupată de ăștia care au parcat. Uite, cărcădușe, Da. cărcădușe verzi. De Ei un rămân kilogram. încă așa vezi. Grămâncele vând. Uite aici mașini cârpite. Da, da. Deci aici am văzut cele mai multe mașini de astea. Fără Fără bara din spate sau din față. Da. Depinde cum o f-a lovit sau s-a lovit. Uite ce fain merge ăsta. Nu le-am numărat, dar am văzut multe. Lexus fără bară. Uite aici cum arată astea. Minunat. Blocurile astea turn. Și încă se construiesc. Uite, încă una spartă. Da. Păi ăștia care avea casco, îmi da faliment filmele de cred. Cam astea au fost impresiile noastre din Batumi. Sperăm să găsiți informații utile. Noi cumva vrem să vedem viața locală așa ca și cum ai trăi aici. Nu ca și un turist care bifează neapărat toate locurile sau punctele de interes și după aia. Bine, noi cumva facem un mix între astea două, pentru că și trăim ca ei, adică mergem și cumpărăm de unde cumpără ei, Da. nu stăm la hotel, dar în același timp și vizităm locurile. Păi, ca și cum te-ai mutat într-un oraș nou. Da, Când exact. te muți într-un oraș nou, descoperi locurile care îți plac, ai locul unde te relaxezi în fiecare weekend. Da. Se apropie de ora 8 și odată ce se întunecă, aici pe malul mării, unde e și hotelul Marriott și complexul Orbi pe care vi l-am mai arătat, sunt niște fântâni care se mișcă așa în ritm cu muzica. Fântâni cântătoare și dansatoare. Da, și o să mergem să le vedem pentru ultima dată Până data viitoare. până când data vrem. viitoare, da. Și o să vi le arătăm și vouă. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final și vă lăsăm cu imaginile din zona fântânilor și cu spectacolul de lumini.